Făt frumos din lacrimă, de Mihai Eminescu. În vremea veche, pe când oamenii, cum sunt ei azi, nu erau decât în germenii viitorului, pe când Dumnezeu călca încă cu picioarele sale sfinte pietroasele pustii ale pământului, în vremea veche trăia un împărat întunecat și gânditor ca miază noaptea și avea o împărăteasă tânără și zâmbitoare ca miezul luminos al zilei. 50 de ani de când împăratul purta război cu vecina lui. Murise vecinul și lăsase de moștenire fiilor și nepoților ura și vrajba de sânge. 50 de ani și numai împăratul trăia singur, ca un leu îmbătrânit, slăbit de lupte și suferințe. Împărat ce în viața lui nu râsese niciodată, care nu zâmbea nici la cântecul nevinovat al copilului, nici la surâsul plin de amor al soției lui tinere, nici la poveștile bătrâne și glumețe a ostașilor înălbiți în bătălie și nevoi. Se simțea slab, se simțea murind și n-avea cui să lese moștenirea urii lui. Trist se scula din patul împărătesc, de lângă împărăteasa tânără, pat aurit, însă pustiu și nebinecuvântat. Trist mergea la război cu inima neîmblânzită și împărăteasa sa, rămasă singură, plângea cu lacrimi de văduvie singurătatea ei. Părul ei cel galben ca aurul, cel mai frumos cădea pe sânii ei albi și rotunzi și din ochii ei albaștri și mari curgeau și roaie de mărgăritare apoase pe o față mai albă ca argintul crinului. Lungi cearcăne vinete se trăgeau împrejurul ochilor și vine albastre se trăgeau pe fața ei, albă ca o marmură vie. Sculată din patul ei, ea se aruncă pe treptele de piatră a unei bolte în zid, în care veghea, deasupra unei candele fumegânde, icoana îmbrăcată în argint a Maicii Durerilor. Înduplecată de rugăciunile împărătese îngenunchiate, ploapele icoanei regi se umeziră și o lacrimă curse din ochiul cel negru al mamei lui Dumnezeu. Împărăteasa se ridică în toată măreața ei statură, atinse cu buza ei seacă lacrima cea rece și o supse în adâncul sufletului său. Din momentul acela, ea purcese îngreunată. Trecu o lună, trecură două, trecură nouă și împărăteasa făcu un fecior alb ca spuma laptelui cu părul bălai ca razele lunii. Împăratul surâse, soarele surâse și el în înfocata lui împărăție, chiar stătu pe loc, încât 3 zile n-a fost noapte, ci numai senin și veselie, vinul curgea din butii sparte și chiotele despicau bolta cerului. Și-i puse mama numele Făt frumos din lacrimă. Și crescu și se făcu mare ca brazii codrilor. Creștea într-o lună cât alții într-un an. Când era destul de mare, puse să-i facă un buzdugan de fier, îl aruncă în sus de despică bolta cerului, îl prinse pe degetul cel mic și buzduganul se rupse în două. Atunci puse să-i facă altul mai greu, îl aruncă în sus aproape de palatul de nori al lunii. Căzând din nori, nu se rupse de degetul voinicului.
Atunci, făt frumos își luă ziua bună de la părinți ca să se ducă să se bată el singur cu oștile împăratului ce-l dușmânea pe tată său. Puse pe trupul său împărătesc haine de păstor, cămeșă de borangic țesută în lacrimile mamei sale, mândră pălărie cu flori, cu cordele și cu mărgele rupte de la gâturile fetelor de împărați, își puse în brâul verde un fluier de doine și altul de hore și, când era soarele de două sulițe pe cer, a plecat în lumea largă și în toiul lui de voinic. Pe drum horea și doinea, iar buzduganul și-l arunca să spinte cenourii, decădea departe tot cale de o zi. Văile și munții se uimeau auzindu-i cântecele, apele își ridicau valurile mai sus ca să-l asculte, izvoarele își turburau adâncul ca să-și azvârle afară undele lor, pentru ca fiecare din unde să-l audă, fiecare din ele să poată cânta ca dânsul când vor șopti văilor și florilor. Râurile se ciorăiau mai în jos de brâiele melancolicelor stânci, învățau de la păstorul împărat doina iubirilor, iar vulturii ce stau amuțiți pe creștetele seci și sure a stâncilor înalte, învățau de la el țipătul cel plâns al jelei. Stăteau toate uimite pe când trecea păstorașul împărat, doinind și horind. Ochii cei negri ai fetelor se umpleau de lacrimi de dor și în piepturile păstorilor tineri, răzimați cu un cot de o stâncă și cu o mână pe bâtă, încolțeau un dor mai adânc, mai întunecos, mai mare, dorul voiniciei. Toate stăteau în loc, numai făt frumos mergea mereu, urmărind cu cântecul dorul inimii lui și cu ochii buzduganul ce sclipea prin nori și prin aer ca un vultur de oțel, ca o stea zdrăvană. Când era înspre seara zilei a treia, buzduganul căzând se izbi de o poartă de aramă și făcu un vuiet puternic și lung. Poarta era sfărâmată și voinicul intră. Luna răsărise dintre munți și se oglindea într-un lac mare și limpede ca seninul cerului. În fundul lui se vedea sclipind de limpede ce era un nisip de aur, iar în mijlocul lui, pe o insulă de smarand, înconjurat de un crâng de arbori verzi și stufoși, se ridica un mândru palat de o marmură ca laptele, lucie și albă, atât de lucie, încât în ziduri răsfrângea ca într-o oglindă de argint. Dumbravă și luncă, lac și țărmuri. O luntre aurită veghea pe undele limpezi ale lacului lângă poartă. Și în aerul cel curat al serii tremurau din palat cântece mândre și senine. Făt frumos se sui în luntre și, vâzlind, ajunse până la scările de marmură ale palatului. Pătruns acolo, el văzu în boltele scărilor candelabre cu sute de brațe și în fiecare braț ardea câte o stea de foc. Pătrunse în sală. Sala era înaltă, susținută de stâlpi și de arcuri, toate de aur, iar în mijlocul ei stătea o mândră masă acoperită cu alb, talgerele toate săpate din câte un singur mărgăritar mare. Iar boierii ce ședeau la masă în haine aurite, pe scaune de catifea roșie, erau frumoși ca zilele tinereții și voioși ca horele.
dar mai ales unul dintre ei, cu fruntea într-un cerc de aur bătut cu diamante și cu hainele strălucite, era frumos ca luna unei nopți de vară. Dar mai mândru era Făt Frumos. Bine ai venit, Făt Frumos, zise împăratul. Am auzit de tine, dar de văzut nu te-am văzut. Bine te-am găsit, împărate, deși mă tem că nu te-oi lăsa cu bine, pentru că am venit să ne luptăm greu, că destul ai viclenit asupra tatălui meu. Ba, n-am viclenit asupra tatălui tău, ci totdeauna m-am luptat în luptă dreaptă. Dar cu tine nu m-oi bate, ci mai bine îi spune lăutarilor să zică și cuparilor să umple cupele cu vin și-om lega frăție de cruce pe cât om fi și-om trăi. Și se sărutară feciorii de împărați în urările boierilor și băură și se sfătuiră. Zise împăratului Făt Frumos: De cine în lume te temi tu mai mult? De nimeni în lumea asta afară de Dumnezeu, dar tu? Eu iar de nimeni, afară de Dumnezeu și de mama pădurilor, o babă bătrână și urâtă care umblă prin împărăția mea de mână cu furtuna. Pe unde trece ea, fața pământului se usucă, satele se risipesc, târgurile cad năruite. Mers am eu asupra ei cu bătălie, dar n-am isprăvit nimica. Ca să nu-mi prăpădească toată împărăția, am fost silit să stau la învoială cu ea și să-i dau ca bir tot al zecelea din copiii supușilor mei. Și azi vine ca să-și ieie birul. Când sună miază noaptea, fețele mesenilor se posomorâră, căci pe miază noapte călare, cu aripi vântoase, cu fața zbârcită ca o stâncă buhavă și scobită de păraie, cu o pădure în loc de păr, urla prin aerul cernit mama pădurilor cea nebună. Ochii ei două nopți turburi, gura ei un hău căscat, dinții ei șiruri de pietre de mori. Cum venea vuind, Făt Frumos o apucă de mijloc și o trânti cu toată puterea într-o piuă mare de piatră. Peste piuă prăvăli o bucată de stâncă pe care o legă din toate părțile cu 7 lanțuri de fier. Înăuntru baba șuiera și se smulgea ca vântul închis, dar nu-i folosea nimica. Veni iar la ospăț, când prin bolțile ferestrelor, la lumina lunii, văzură două dealuri lungi de apă. Ce era? Mama pădurilor, neputând să iasă, trecea peste ape cu piuă cu tot și brăzda fața în două dealuri. Și fugea mereu, o stâncă de piatră îndrăcită, rupându-și cale prin păduri, brăzdând pământul cu dâră lungă, până ce se făcu nevăzută în depărtarea nopții. Făt Frumos ospătă ce ospătă, dar apoi, luându-și buzduganul de-a umăr, merse mereu pe dâra trasă de piuă, până ce ajunse lângă o casă frumoasă, albă, care sticlea la lumina lunii în mijlocul unei grădini de flori. Florile erau în straturi verzi și luminau albastre, roșii închise și albe, iar printre ele roiau fluturi ușori ca sclipitoare stele de aur. Miros, lumină și un cântec nesfârșit, încet, dulce,
ieșind din roirea fluturilor și a albinelor, îmbătau grădina și casa. Lângă prispă stăteau două butii cu apă, iar pe prispă turcea o fată frumoasă. Haina ei albă și lungă părea un nor de raze și umbre, iar părul ei de aur era împletit în cozi lăsate pe spate, pe când o cunună de mărgărită rele era așezată pe fruntea ei netedă. Luminată de razele lunii, ea părea muiată într-un aer de aur. Degetele ei, ca din ceară albă, torceau dintr-o furcă de aur și dintr-un fuior de o lână ca argintul, torcea un fir de o mătase albă, subțire, strălucită, ce semăna mai mult a o vie rază de lună ce cutreiera aerul decât a fir de tort. La zgomotul ușor al pașilor lui Făt Frumos, fata își ridică ochii albaștri ca undele lacului. Bine ai venit, Făt Frumos! Zise ea cu ochii limpezi și pe jumătate închiși. Cât e de mult de când te-am visat! Pe când degetele mele torceau un fir, gândurile mele torceau un vis, un vis frumos în care eu mă iubeam cu tine. Făt Frumos, din fuior de argint torceam și eram să-ți țes o haină urzită în descântece, bătută în fericire, s-o porți să te iubești cu mine. Din tortul meu ți-aș face o haină, din zilele mele o viață plină de dezmierdări. Astfel cum privea umilită la el, fusul îi scăpă din mână și furca căzu alături de ea. Ea se sculă și, ca rușinată de cele ce zisese, mâinile ei spânzurau în jos ca la un copil vinovat și ochii ei cei mari se plecară. El se apropie de ea, cu mână-i cuprinse mijlocul, iar cu o cealaltă îi dezmierdă încet fruntea și părul și-i șopti. Ce frumoasă ești tu! Ce dragă mi-ești! A cui ești tu, fata mea? A mamei pădurilor, răspunse ea suspinând. Mă vei iubi tu acum când știi a cui sunt? Ea înconjură cu amândouă brațele ei goale grumazul lui și se uită lung la el în ochii lui. Ce-mi pasă a cui ești? Zise el. Destul că te iubesc. Dacă mă iubești, să fugim atunci, zise ea, lipindu-se mai tare de pieptul lui. Dacă te-ar găsi mama, ea te-ar omorâ, și dacă ai muri tu, eu aș înnebuni, ori aș muri și eu. N-ai frică, zise el zâmbind și desfăcându-se din brațele ei. Unde-i mumă ta? De când a venit, se zbuciumă în piua în care ai încuiat-o tu și roade cu colții la lanțurile ce-o închid. Ce-mi pasă? Zise el, repezindu-se să vază unde e. Făt Frumos, zise fata și două lacrimi mari străluciră în ochii ei. Nu te duce încă! Să te învăț eu ce să facem ca să învingi tu pe mama. Vezi tu buțile astea două? Una-i cu apă, alta cu putere. Să le mutăm una în locul alteia. Mama, când se luptă cu vrăjmașii ei, strigă când obosește. Stai să mai bem câte o leacă de apă. Apoi ea bea putere în vreme ce dușmanul ei nu mai apă. De aceea noi le mutăm din loc. Ea nu va ști și va bea numai apă în vremea luptei cu tine. Precum au zis, așa au făcut.
el se repezi după casă. Ce faci, babă? Strigă el. Baba, devenind, se smulse odată din piu în sus și rupse lanțurile, lungindu-se slabă și mare până în nori. A, bine că mi-ai venit, făt frumos! Zise ea, făcându-se iar scurtă. Ia acum, hai la luptă! Acum vedea cine-i mai tare! Hai! Zise făt frumos. Baba l-apucă de mijloc, se lungi repezindu-se cu el până în nori, apoi îl izbi de pământ și îl băgă în țărână până în glezne. Făt frumos o izbi pe ea și o băgă în pământ până în genunchi. Stai să mai bem apă, zise mama pădurilor ostenită. Stătură și se răsuflară. Baba bău apă, făt frumos, bău putere și un fel de foc nestins îi cutreieră cu fior de răcoare toți mușchii și toate vinele lui cele slăbite. Cu o putere îndoită, cu brațe de fier, o smuci pe babă de mijloc și o băgă în pământ până în gât. Apoi o izbi cu buzduganul în cap și risipi creierii. Cerul încărunții de nouri, vântul începu a geme rece și a scutura casa cea mică în toate închieturile căpriorilor ei. Șerpi roșii rupeau trăznind poala neagră a norilor, apele păreau că latră, numai tunetul cânta adânc ca un proroc al pierzării. Prin acel întuneric, des și nepătruns, făt frumos vedea albind o umbră de argint cu păr de aur despletit, rătăcind cu mâinile ridicate și palidă. El se apropie de ea și o cuprinse cu brațele lui. Ea căzu ca moartă de groază pe pieptul lui și mâinile ei reci s-ascunseră în sânul lui. Ca să se trezească, el îi sărută ochii. Norii se rupeau bucăți pe cer, luna roșie ca focul se ivea prin spărturile lor risipite, iar pe sânul lui, făt frumos, vedea cum înfloreau două stele albastre, limpezi și uimite, ochii miresei lui. El o luă în brațe și începu să fugă cu ea prin furtună. Ea își culcase capul în sânul lui și părea că adormise. Ajuns lângă grădina împăratului, el o puse în luntre, ducând-o ca într-un leagăn peste lac, smulse iarbă, fân cu miros și flori din grădină și clădi un pat în care o așeză ca într-un cuib. Soarele ieșind din răsărit, privea la ei cu drag. Hainele ei umede de ploaie se lipise de membrele dulci și rotunde, fața ei de-o paloare umedă ca ceara cea albă, mâinile mici și unite pe piept, părul despletit și răsfirat pe fân, ochii mari, închiși și adânciți în frunte, astfel ea era frumoasă, dar părea moartă. Pe acea frunte netedă și albă, făt frumos presură câteva flori albastre, apoi șezu alături cu ea și începu a doini încet. Cerul limpede o mare, soarele o față de foc, ierburile împrospătate, mirosul cel umed al florilor învioșate o făceau să doarmă mult și lin, însoțită în calea visurilor ei de glasul cel plâns al fluierului. Când era soarele în amiezi, firea tăcea și făt frumos asculta fericita ei răsuflare caldă și umedă. Încet se plecă la obrazul ei și o sărută. Atunci
ea deschise ochii încă plini de visuri și, întinzându-se somnoroasă, zise încet și zâmbind: "Tu aici ești?" "Ba, nu sunt aici." "Nu vezi că-ți nu sunt aici?" zise el, mai lăcrămând de fericire. Cum ședea el lângă ea, ea își întinse un braț și cuprinse mijlocul. "Hai, scoală!" zise el dezmierdând-o. "E ziua în amiaza mare." Ea se sculă, își netezi părul de pe frunte și-l dete pe spate, el îi cuprinse mijlocul, ea îi înconjură grumazul și astfel trecură printre straturile de flori și intrară în palatul de marmură al împăratului. El o duse la împăratul și i-o arătă, spunându-i că-i mireasa lui. Împăratul zâmbi, apoi îl luă de mână pe Făt Frumos, ca și când ar fi vrut să-i spuie ceva în taină, și-l trase la o fereastră mare pe care vedea lacul cel întins. Ci el nu-i spuse nimica, ci numai se uită uimit pe luciul lacului și ochii i se umplură de lacrimi. O lebădă își înălțase aripile ca pe niște pânze de argint și cu capul cufundat în apă sfâșia fața senină a lacului. "Plângi, împărate?" zise Făt Frumos. "De ce?" "Făt Frumos," zise împăratul, "binele ce mi l-ai făcut mie nu ți-l pot plăti nici cu lumina ochilor, oricât de scumpă mi-ar fi, și cu toate astea vin să-și cer și mai mult." "Ce, împărate?" "Vezi tu lebăda aceea îndrăgită de unde? Tânăr fiind, aș trebui să fiu îndrăgit de viață și cu toate astea de câte ori am vrut să-mi fac seamă. Iubesc o fată frumoasă, cu ochii gânditori, dulce ca visele mării, fata genarului, om mândru și sălbatic ce-și petrece viața vânând prin păduri bătrâne. O, cât e de aspru el, cât e de frumoasă fata lui! Orice încercare de a o răpi a fost deșartă. Încearcă-te tu!" Ar fi stat Făt Frumos locului, dar scumpă era frăția de cruce, ca oricărui voinic, mai scumpă decât zilele, mai scumpă decât mireasa. "Împărate prealuminate, din câte noroace ai avut, unul a fost mai mare decât toate, acela că Făt Frumos ți-i frate de cruce. Hai că mă duc eu să răpesc pe fata genarului." Și-și luă cai ageri, cai cu suflet de vânt Făt Frumos, și era să plece. Atunci mireasa lui, Ileana o chema, îi zise încet la ureche, sărutându-l cu dulce: "Nu uita, Făt Frumos, că pe cât vei fi tu departe, eu o-i tot plânge." El se uită cu milă la ea, o mângâie, dar apoi, desfăcându-se de îmbrățoșările ei, se avântă pe șaua calului și plecă în lume. Trecea prin codri pustii, prin munți cu fruntea ninsă, și când răsărea dintre stânci bătrâne luna cam palidă, ca fața unei fete moarte, atunci vedea din când în când câte o streanță uriașă atârnată de cer, ce înconjura cu poalele ei vârful vreunui munte. O noapte sfârtecată, un trecut în ruină, un castel numai pietre și ziduri sparte. Când se lumină de ziua, Făt Frumos vede că șirul munților dă într-o mare verde și întinsă, ce trăiește în mii de valuri senine, strălucite,
care treieră aria mării încet și melodios, până unde ochiul se pierde în albastrul cerului și în verdele mării. În capătul șirului de munți, drept asupra mării, se oglindea în fundul ei o măreață stâncă de granit, din care răsărea ca un cuib alb o cetate frumoasă, care de albă ce era, părea poleită cu argint. Din zidurile arcate răsăreau ferestre strălucite, iar dintr-o fereastră deschisă se zărea printre oale de flori un cap de fată oacheș și visător ca o noapte de vară. Era fata Genarului.